Secolul al X-lea marchează prima atestare a armenilor pe teritoriul românesc, dovadă fiind o inscripție de pe o piatră tombală din Cetatea Albă, situată pe teritoriul de astăzi al Ucrainei. Coloniștii armeni au venit din Asia Mică, trecând prin Crimea și Galiția și s-au stabilit încă de la început în zona Moldovei și a țării românești. Aceștia au jucat un rol important atât la întemeierea statului moldovenesc, cât și ulterior la dezvoltarea provinciei pe întreaga perioadă medievală. Centrele principale locuite de armeni în această regiune au fost Cernăuți, Suceava și Seret. În Suceava, prima comunitate armeană a fost constituită în anul 1401, în timpul domnitorului Alexandru cel Bun, prin înființarea primei episcopii armene la mănăstirea Zamca. Prima comunitate armeană mai numeroasă, așa aș putea spune, a venit în anul 1401, odată cu înființarea primei episcopii armene la mănăstirea Zamca, cu episcopul Ovanes. Obținând cetățenia, și-au cumpărat pământuri și, datorită acest fapt, și-au construit și lăcașurile de cult, cele 2 mănăstiri și 3 biserici, care sunt și în ziua actuală. Armenii au contribuit semnificativ la dezvoltarea economică a orașelor, au creat instituții de învățământ și de binefacere și au lăsat în urmă elemente de cultură materială. În atelierele armenești se produceau săpun, lumânări, mezeluri, brânzeturi, medicamente și juvaiere. Armenii erau de asemenea meșteșugari iscusiți sau buni comercianți. În mare parte bijutieri, ceasornicari, cafengii, dar au fost și 3 sau 4 sau 5 care s-au ocupat cu agricultura și au fost mari mășieri, au avut pământuri și au contribuit foarte mult și la ajutorul bisericii și la armenii care erau mai nevoiași din aceste zone. La Suceava, pe lângă biserica armeană, funcționează o școală națională, loc unde tinerii participau la cursuri predate în limba armeană, dar puteau învăța totodată germana, română sau ritualul bisericesc armean. Armenii au fost primul popor din lume care a adoptat creștinismul ca religie oficială. În județul Suceava se află vestitele mănăstiri armenești Hagi Gadar și Zamca, alături de alte lăcașe de cult ale acestora, Biserica Sfânta Cruce, Biserica Sfântul Simeon și Capela Pruncul din Suceava, Biserica Sfântul Gheorghe din Gura Humorului și Capela Armeano-Catolică din Iacobești, toate fiind veritabile monumente de artă. Azad Mandalian este singurul preot armean din Suceava. El slujește de aproape 30 de ani în fața altarului, fiind și unul dintre principalii promotori ai istoriei și tradițiilor armenilor din Bucovina. Eu n-am terminat seminarul, am terminat liceul, dar după liceu am plecat la Facultatea de Teologie lângă Erevan, la Echmiazin, la catedrala noastră unde se făcea, și am terminat cursurile de teologie. Urmând din 90 am preoțit și eu și am îndată 30 de ani de preoție. Părintele Mandalian a urmat cariera bisericească urmându-l pe bunicul său, Stavrofor Mandalian, care, supraviețuitor al genocidului armenilor din Turcia de la începutul secolului trecut, a emigrat în România și a slujit timp de 50 de ani în Suceava. Bunicul a ajuns împreună cu bunica, după cel de-al doilea, practic, dar primul genocid din secolul trecut, săvârșit între 1915 și 18, în primul război mondial, de către turci asupra armenilor, au reușit să supraviețuiască amândoi, s-au stabilit în România, bunicul termină în teologia, seminarul având la bază, s-a hirotonit preot și a rămas 50 de ani preot pe aceste meleaguri. Mănăstirea Hagi Gadar a fost construită în secolul al XVI-lea de către 2 frați, negustori armeni. Legenda amintește faptul că cei 2 frați pe nume Danovachian s-au rugat la Maica Domnului pentru prosperitate și succes în afaceri și, considerând că au primit ajutorul cerut, au ctitorit o mănăstire fortificată din piatră pe care au numit-o Hagi Gadar, care etimologic înseamnă Mănăstirea Dorințelor în limba armeană. Mănăstirea este renumită pentru vechimea și frumusețea sa, dar mai ales pentru faptul că îndeplinește dorințele creștinilor care se roagă cu sinceritate și stăruință. Săptămânal sute de credincioși urcă în genunchi dealul pe care este amplasată biserica, înconjurând-o de 3 ori și rugându-se la toate cele 4 colțuri ale acesteia.
Cimitirele armeniști din Bucovina sunt de asemenea fascinante. Pietre de mormânt scrise în limbile armeană și germană conțin semne heraldice specifice Bucovinei, iar monumentele funerare de piatră sau marmură ne oferă informații prețioase cu privire la societatea vremii. Cele mai ample manifestări organizate de armenii din Bucovina sunt comemorarea genocidului armean la 24 aprilie, Paștele și Crăciunul, dar și celelalte sărbători creștine. Este specific armenilor faptul că aceștia marchează nașterea Domnului Isus pe 6 ianuarie odată cu Boboteaza. Sărbătorile lor sunt nașterea, Paștele, Sfânta Maria, care este foarte importantă pentru noi, adormirea Maicii Domnului, și celelalte sărbători, care în mare parte coincid, mai puțin nașterea, care ținem după biserica primară și o facem pe 6 ianuarie. Se naște și a doua zi îl botează, deci așa. Și Paștele este la fel și adormirea Maicii Domnului, de 15 august, când se adună o mare comunitate de armeni și români la această mănăstire. Sărbătoarea Adormirea Maicii Domnului este celebrată la fiecare 15 august la mănăstirea Hagi Gadar. Aceste sărbători reprezintă ocazii pentru degustarea celebrelor bucate specifice armenilor suceveni, precum supa cu urechiușe numită aganjabur și pilaful cu carne de vită. Conform tradiției, dacă un credincios face în ajunul hramului 40 de urechiușe, atunci Domnul îi va îndeplini o dorință. Este pe 15 august, noi îl sărbăm de obicei în prima duminică mai aproape de 15, în afară de faptul că nu pică chiar pe 15. Se adună foarte mulți armeni din țară, câți mai sunt, și din diasporă în special, mai ales cei plecați din România, pentru că știu de tradiția acestui hram. Are loc Sfânta Liturghie, se urcă dealul în genunchi, are loc Sfânta Liturghie, după care o mică agapă creștinească, în care este servită aceste tradiționale aganjabur, urechiușe, cum se spune, aganjabur, care este ceva tradițional Sucevei și cu un fel de supă amestecată cu un delicat făcut din ierburi, din pătrunjel în special, care este tot tradiția armenilor din Suceava care au stabilit. De curând, în municipiul Suceava a fost amenajat un muzeu dedicat civilizației armene din Bucovina, adăpostit în edificiul școlii armeniști, care a împlinit 190 de ani de la întemeiere. Armenii suceveni au relații bune de colaborare cu etnicii români majoritari, dar și cu reprezentanții celorlalte etnii din Bucovina. Pentru a-și păstra și promova cultura specifică tradițională, armenii s-au constituit în Uniunea Armenilor din România, filiala Suceava. Este o minoritate mică, căutând câți mai suntem să ne ducem în continuare tradițiile și obiceiurile. Și participăm atât la activitatea celorlalte minorități, a românilor, și ei, cu mare plăcere, îi așteptăm și la noi. Մենք կշռավորենք եւ գխրավիրենք բոլորը հայերը եւ ռոմանացիները եւ մնացածները աս մեծ եւ վանկը Սուրբ Հաճիգադարին վանկը մանավանդ Սուրբ Աստվածածինին ժամանակ